frumoasă limbă noastră, pe ramuri verde tace o pasăre măiastră, cu drag și cu mirare ascultă limba noastră, de-ar spune și cuvinte când cântă la fereastră, ea le-ar lua știu bine din limba sfântă a noastră. Limba este o parte importantă de identității noastre. Ea ne ajută să comunicăm unii cu alții. Limba română este limba noastră maternă. Prin limbă exprimăm gânduri, sentimente și idei. Ea ne unește ca popor și ca națiune. Vorbind aceeași limbă, ne înțelegem mai ușor. Limba română este frumoasă și bogată. Limba este darul cel mai scump pe care un popor îl primește de la strămoșii săi. Ea nu este doar un șir de cuvinte sau de sunete, ci este sufletul unei națiuni. Este oglinda istoriei și a culturii sale. Pentru mine, limba română este ca o casă a inimii mele. Mă simt ocrotită în ea, mă exprim prin ea și învăț să descoper lumea cu ajutorul ei. Limba română este limba care ne unește, oriunde s-ar afla moldovecele și româncele, fie în sate liniștite, fie în orașe mari, fie chiar peste hotare. Ele se recunosc și se apropie prin cuvintele acestei limbi. Este ca o punte nevăzută, dar trainică, ce leagă generațiile de ieri, de azi și de mâine. În concluzie, limba română este cu adevărat limba care ne unește. Ea ne ajută să ne înțelegem și să rămânem conectați la ceea ce ne definește ca popor. De aceea, fiecare dintre noi trebuie să prețuiască și să respecte limba maternă, deoarece în ea se ascunde sufletul nostru național. În aceeași limbă toată lumea plânge, în aceeași limbă râde un pământ și doar în limba ta durerea poți să mâncă, iar bucuria să o preschimbi în cânt. În limba ta ți-e dor de mama și vinul e mai vin
și prințul e mai prins, și doar în limba ta poți râde singur, și doar în limba ta te poți opri din plâns. Iar când nu poți nici plânge și nici râde, când nu poți mângâia și nici cânta, cu al tău pământ, cu cerul tău în față, tu taci atunci tot în limba ta. Limba românească de Gheorghe Sion, mult e dulce și frumoasă limba ce vorbim, altă limba armânească nu găsim. Saltă inimă în plăcere când o ascultăm și pe buși aducem ieri când o cuvântăm. Românașul iubește cu sufletul său, vorbiți, scrieți omenește, pentru Dumnezeu. Limba țară, vorbi sfinte, asta mășira, vorbi scrieți omenește pentru Dumnezeu. Limba mea română e floare prea frumoasă, căci are rădăcină aici, la mine acasă. Limba mea română, floare mea cerească, stropiva cu iubire, în veci să înflorească. Voi feri cu grijă de răul ce străin, să nu mi praște nimeni cu ură și menin. Și doar așa frumoasă și minunată floare va fi lumina mie în casa mea cea mare. Sărut vatra ce e nume, care veșnic ne adună, vatra ce-a născut pe lume, limba noastră cea română. Cânt a patriei ființe, ce e rodnică țărână, ce-a născut în suferință, limba noastră cea română. Pre pământ străvechi și magic, numai dânsă ni stăpână, limba neamului meu dacic, limba noastră cea română. În al limbii tezaură pură o să rămână, limba dăinilor de aur, limba noastră cea română. Leagănul meu e Moldova, sufletul meu e Moldova, dragostea mea e Moldova, Plaiul și Slova, dulce de